Make the ground shake. Salutare tuturor, meu sunt Marius și bine am una, hai să fim o leacă de eu sau un pic de multe de Happy Wars. Bine, nu e posibil, pentru mine nu este posibil în ziua de azi. Dumnezeu, nu cumva să merg în față sau să mor. Просто golește-te. Bine, boss, uite, varianta nouă, jugule. Așa, nu. Mamă, ce imposibil e. Nu, mă, nu. Pentru mine nimic, mă. Jos, mă, jos! Nu, mă, nu, mă! Bine, bă. Hai, elicopter. Hai. Nu, mersi, nu, dar nu vai, dar nu trebuia să te obosești, să-mi dai câteva de alea în cap. Dar nu, no. Nu trebuia chiar așa de simplu, no. Chiar nu trebuia. Hai, da! Xa! Lasă-mă! Dă-te, mă! Dă-te, mă! Băt, flic în aer! În față, boss! Ăla-i, boss! Mai trebuie să zăbesc. Hai, boss! Adică nu mai am nevoie de tine! M-a decapitat. Bă, și mai aveam ce câștigam. Oleacă, boss. Oleacă. Bine, nu s-o berea sau... Mai avem un pic. Machine. Da. Machine, bitch! Și așa. Se poate, de ce nu? Bine, boss, hai. Pe unde? Pe acolo. Lasă-te ușor. Hai să te vedem ușor. Lasă-te ușor. Știu că vrei. Nu da kill că mă cac pe el. M-a ajutat un bătrân aici. Bătrân, ce ești, mă? Gai? Bătrân gai. Nu. Mersi, boss. Da. Mersi, boss. Mersi. Da, trumbi, ba. Hai că să nu am încercat. Dă direct. Ăla-i Babi. Copilul Babi, minune. No. Copilul Babi, minune. Hai, Babi. Headshot. Mie. Copilul Babi, minune. Babi, minune. Le-ai auzit de Babi, minune. Le simt, porcule. O, da, am prea puține să ridic și nu m-ați dat ca un kill. Hai, mă. Am fost la sală 3 zile, mă. 3 zile am fost la sală și nu mere, mă. Ăla-i. Ăla-i. Așa. Că voi... Nu mai, bă. Am fost 3 zile. Deci 3 zile în continuu, bă. Bă, și n-am găsone mefa, mai tralele, bine, boss. No, mă, no, la mine nu-i troll, mă. No, uite, țară și schimba, pa! No, vrei din nou, no? Știu că dacă merg poc, da. Ce? Troll. Știu, mă.
Și așa se poate, dar mai bine, cum am făcut eu. Deci, veniți aici. Șipa! Ce zici? Mai bine ca mine nu poate să facă nimeni, mă, la mine de alea mă jucam eu când aveam un an, bă. Ce că troll. Hai, boss! Nu, boss! Ești bun. Traps hard. Bă, nu intra aia în cur. Bă! 21 de FPS, nu mersi. Nu, mie nu-mi trebuie. Alica buga. 7 de PPP for gay. Drept în cur. Cur headshot. Headshot, tati. Marș, fă. Nu-ți mă capul ăla, mă zic. Heal. Bă, de ce am ieșit, nu știu. Bine. Dă-ți. Bun. Sunt beton. Mă bine, poliție. Trebuia să te dai, mă, grasule, mă. Mă, Moș Crăciun. Mă, dă-te, mă, de acolo. Hop. Vreți că am omorât un polițist. Jos. Jos. Nu sunt bun. La de-astea. Dacă mă înțelegeți, Da! Da, foarte, foarte interesant. Da. Inima mea. Inima. Nu, mă, inima, mă, m-ai lăsat. Mario Kart. Mario Kart. Dă-te, mă. Hai da, bă, mă. Dă-te, mă, ce era să iau, mă, hai din nou. Bine, boss. Come on. Hai. Și picioarele sus, și picioarele jos. Și picioarele sus, și picioarele jos. Hai. Brandon. Așa cheamă pe la Brandon. Nu mergem cu Cornelio, să vedem. Bine, Cornelio, că asta am făcut-o, Cornelio. Bloc de run de bloc. Din nou. Mă, copțile, din cauza ta, sar mă jos. Noi am plecat. Copile! Bă, și cât mai era. Da? Ce faci? Bine, tu. Copile, du-te dracu, Oh, God! Deci merem într-o roată. Sau, copile! Bine să mergem de roare. Într-o roată. Nu, mă, nu! Nu! Doamne! Într-o roată. Mă, copile, dar n-avem bani să le plătim, nu mai le stricam, mă. Bugetul mic, mă, mare. Hai da, bă. Nu, mă! Fut-o copilul mătii așa mâine. Nenică dă borsul pe cap. Hai da, bă. Du-te, mă, dracu, de copil spânzurat. De ce prind, te dau la câini. 5 sos. Asta a făcut-o, ăsta-i troll. Da. Și ție. Și ție. Și ție. Și ție.
Și ție. Yeah, și ție. Yeah, și ție. Nu, ce troll a fost ăsta? Doamne. Ăla-i troll? Na. La asta poate la omul ăsta noi. Troll poate no și no. Copil cu bube în cap. No, nob. Îmi place nobul. Mă, hai să te beșesc. Nu-i bună asta. Unde e Florino? Hai Florino. Hai Florino! Cică-s nob? Eu nu-s nob. Doamna-i nob. Doamna... Ai băiat. Doamna nobă. Doamna băiat nobă. Ra. Pixel. No bine, mă. Gărai. Jeta pola, bă. Jeta pola, bă. Polonic. Polonic. Ce vine să gândești polonic? Tu! Ba nu tu, ba da! Boss. Uite-mă ce păcăleană. Bate... Ba nu, ba da! Mă, dar nu pot să dăm în față, mă. Ce om prost. Om de prost. Poc! Nu cred, mă. Așa. Nu, atât. Fain. Colorita. Ce, cum scape eu? Ce? Aha. Din nou, că nu am fost ok. Și 1, și 2. Și 2, și 1, și 1, și 2. Și cum trebuie să fac de mură? Respiriduș. Nu, mă, nu-mi place mie de asta. Nu-mi place, mă, dar iară ce, mă. Oh, wow! Hai, fain, ho. Dar nici n-a pus te urci. Copile, trăiește-ți viața. Și papă în culo. Bine, mă, boss, să se șefi. Infastitete. Adădădă. Fii atent, că nu mai e posibil. 100%. Ventilatorul vieții! Nu mă jos, mă! Trebuie să o pe cineva mai greu. Hai da, boss. Nu sus. Ăla-i boss. No. Ce imposibil a fost asta? Ce imposibil. Nu a fost deloc, mă. Ce, mă? Cine-ți eu, mă? Ăla cu cuțite în cur. Care-ți eu, mă? Ah, hai da, boss. Acum. Ah. Hai da, grasă! Grasă ale nove. Bine, mă, bine. Na, fain nivel. Mă, bine toată lumea și cam atât pe atât. Sau încă nu. Mai facem asta și pe atât. Atât după aia. Fain nivel. Mai bine și copacul ăla din mână. Mă, bine lume, cam atât și pe ziua de azi. Dați și vă un like, un subscribe și vă pupă Gigel. Pa, pa!